Aplicabilități ale alfabetului Scripor. Aplicabilitățile alfabetului Scripor. Aplicabilitățile utilizării alfabetului tactil al culorilor sunt multiple. În viața persoanelor tipice, culoarea este un element important, de la alegerea culorilor hainelor pentru ținută până la bucuria vederii curcubeului după o ploaie de vară. A transmite emoția și bucuria vederii a curcubeului și a explica fenomenul optic intangibil care se formează pe cer și se remarcă prin culoare și lumină, este acum posibilă prin intermediul alfabetului tactil al culorilor. Desigur, pentru persoanele nevăzătoare nativ, conceptul de culoare este unul abstract inițial, dar care odată învățat reprezintă o cale de comunicare și incluziune într-o lume puternic dominată de culoare. Mesajele de avertizare sunt bazate pe culoare, iar semnalizarea tactilă este aproape inexistentă. Un exemplu simplu și foarte des întâlnit este la îmbutelierea diferitelor substanțe nocive în ambalaje comune cu băuturile răcoritoare sau apa. Din păcate, detergenții, soluțiile chimice sau chiar antigelul sunt îmbuteliate în recipiente ușor de confundat de un copil sau persoană nevăzătoare. Din păcate, și apa și antigelul nu au miros și uzual se găsesc în recipiente aproximativ identice, dar antigelul este mortal. Prin utilizarea alfabetului tactil al culorilor, persoanele cu deficiențe de vedere pot recunoaște și distinge culorile prin simțul tactil. Acesta poate fi deosebit de util în multe situații de viață, cum ar fi în identificarea hainelor colorate într-un dulap, identificarea piperului în recipient identic cu sarea, în identificarea ketchupului alăturat lângă muștar, în învățarea formelor de relief, în orientare, în identificarea produselor alimentare într-un supermarket sau în distingerea culorii semafoarelor de pe stradă. De asemenea, poate fi utilizată în educație pentru a ajuta copiii cu deficiențe de vedere să învețe culorile și să participe la activități care implică utilizarea culorilor. Alfabetul Scripor este simplu, practic, complet, universal, ușor de învățat și accesibil. Alfabetul Scripor este o reprezentare tactilografică a culorilor. Acest sistem tactil permite nevăzătorilor, slabvăzătorilor, acromaticilor, cei care suferă de daltonism, să citească, să scrie, să înțeleagă, să recunoască, să-și amintească și să diferențieze în mod eficient culorile. Alfabetul Scripor oferă independență în mod concret, explorarea mediului, creativitate, incluziune și împărtășirea experiențelor, îmbunătățește calitatea vieții, generează independență prin conștientizarea culorilor, înțelegerea tactilă a formării culorilor. Hărțile de orientare tactilografice, signalistica pentru informații, care utilizează alfabetul Scripor pentru orientarea tuturor persoanelor, inclusiv a persoanelor nevăzătoare. Imaginați-vă acum în clădiri de birouri, în instituții publice, aeroporturi, centre comerciale, muzee, parcuri. Cu ajutorul acestor hărți tactile, va fi posibilă identificarea cu ușurință de către toate persoanele a rutelor, care au coduri de culori diferite în funcție de destinație. Pe lângă toate aceste beneficii concrete și imediate, caracterul universal al alfabetului tactil al culorilor vine în întâmpinarea directivei europene privind standardizarea și accesibilizarea produselor și a serviciilor pentru persoanele cu handicap sau în vârstă, adoptată de Consiliul Uniunii Europene anul trecut. Printre cerințele de accesibilitate mai specifice cuprinse în directivă se numără, spre exemplu, următoarele: trebuie să ofere posibilitatea utilizării de căști personale, astfel încât persoanele cu deficiențe de vedere să poată urmări instrucțiunile audio, în cazul în care un terminal oferă moduri de operare vizuale. Acesta trebuie să ofere cel puțin un mod de operare care să nu dispună doar de percepția vizuală a culorilor de către utilizator.